Bună, dragilor! Bine ați venit pe canalul meu, eu sunt Beatrice. Astăzi vom face hala, o pâine evrească tipic întâlnită într-o formă împletită. E foarte pufoasă, iar gustul și textura este asemănătoare cu cea de colac la noi. Hala poate fi împletită în diverse moduri, în rețeta de astăzi însă vom face o pâine împletită în 6. Haideți să începem! Pentru început vom pregăti o maia. Într-un bol mic cu apă călduță, adăugăm o linguriță de zahăr, drojdie uscată și 2 linguri cu vârf din cantitatea totală de făină. Amestecăm bine și acoperim bolul cu o folie alimentară pentru jumătate de oră. După jumătate de oră, maiaua s-a mărit considerabil în volum, iar acum vom trece la pregătirea aluatului. Eu astăzi voi folosi mixerul planetar, la care am atașat cârligul pentru aluat, însă desigur puteți frământa aluatul și manual. Adăugăm în bol făina cernută, sarea, mierea sau zahăr, un ou și un gălbenuș și maiaua pregătită. Pentru un rezultat cât mai reușit, vă recomand să folosiți o făină pentru pâine cu un procent mai înalt de proteină. Făina mea conține 12% proteină. Amestecăm toate ingredientele pornind mixerul la o viteză mică, iar când aluatul începe să se adune, vom adăuga și uleiul. Continuăm să frământăm aluatul până nu se mai lipește de bol, este foarte uniform și elastic. Dacă vedeți că aluatul este lipicios, s-ar putea să aveți nevoie de până la 50 de grame de făină mai mult. Eu nu am adăugat niciun gram mai mult, însă făina poate fi diferită și atunci, dacă e nevoie, mai adăugați câte puțin. Trebuie să obținem un aluat foarte moale, uniform și nelipicios. Ungem bolul și aluatul cu ulei și acoperim bolul cu un prosop umed sau o folie alimentară. După care lăsăm aluatul adăspit timp de 2 ore într-un loc călduț. După 2 ore, aluatul s-a mărit frumos în volum, iar acum îl vom împărți în 6 bucăți egale și vom forma din fiecare bucată câte o bilă. Pentru mai multă precizie, vă recomand să cântăriți fiecare bucată. Acoperim bilele obținute cu folie alimentară și le lăsăm să se odihnească timp de 10 minute. Iar acum vom lua câte o bilă și o vom întinde cu săcitorul într-o foaie de aproximativ 15-20 cm în lungime. Aluatul nu trebuie să se lipească de platul de lucru, însă dacă se lipește, atunci ungeți platul cu puțin ulei. După care rulăm foaia pentru a obține un tub. Din acest tub formăm un șnur de aproximativ 35-40 de cm. Dacă la un moment dat observați că aluatul vă rezistă și devine greu să-l întindeți, acoperiți-l cu o folie și lăsați-l să se odihnească timp de câteva minute pentru a relaxa din nou glutenul. După puțină odihnă, el va fi mult mai ușor de întins. Repetăm exact la fel cu fiecare bilă în parte pentru a obține 6 șnururi egale. Așezăm fiecare șnur unul lângă celălalt și vom uni capetele de sus. Există mai multe metode de a împleti pâinea. Cea pe care o voi arăta astăzi este doar una din ele. Voi încerca să merg încet cu scopul de a evita vreo confuzie. Așadar, șnurul din partea dreaptă va fi numărul 1, iar șnurul din partea stângă va fi numărul 6. Luăm șnurul numărul 1 și îl vom trece în partea stângă peste toate celelalte șnururi. Apoi luăm șnurul numărul 6 și îl vom trece în partea dreaptă.
Trebuie să avem câte 2 șnururi așezate în direcții opuse și 4 șnururi vor rămâne jos. Între aceste 4 rămase vom crea un spațiu la mijloc. Iar acum, șnurul numărul 1 pe care l-am trecut inițial în partea stângă, îl vom aduce în spațiul creat. Observați că acum avem 5 șnururi jos și trebuie să rămânem mereu cu 4. Vom lua ultimul șnur de jos din partea dreaptă și îl vom aduce în partea stângă. Așadar, am rămas din nou cu 4, iar acum vom aduce șnurul din partea dreaptă în spațiul din mijloc. Și repetăm din nou, șnurul din partea stângă de jos îl vom trece în partea dreaptă de sus, rămânem din nou cu 4 și aducem șnurul din stânga de sus în spațiul din mijloc. Șnurul din dreapta de jos îl trecem în partea stângă, deci avem mereu 2 șnururi sus și 4 jos cu spațiu între ele. Repetăm aceiași pași până împletim toată pâinea, iar la final vom lipi bine capetele. Așezăm pâinea obținută pe o tavă tapetată cu hârtie de copt, o acoperim cu o folie alimentară și o lăsăm la dospit pentru ultima dată, pentru aproximativ 2 ore într-un loc călduț. Ea trebuie să se dubleze în volum. Înainte de a o da la cuptor, o ungem bine cu un ou bătut cu puțin lapte și la dorință o presărăm cu semințe de susan sau mac. Coacem pâinea la cuptorul preîncălzit la 180 de grade, timp de aproximativ 35 de minute sau până când este bine rumenită. Hala mea este gata, e atât de rumenă și lucioasă, iar mirosul din bucătărie este absolut fenomenal. Iar acum partea cea mai dificilă, o lăsăm să se răcească. Și iată cum arată în interior. Vă recomand din toată inima să încercați și voi această pâine superbă. Nu este neapărat să o împletiți în 6, puteți să faceți 2 mai mici, din 3 sau din 4, sau puteți să o faceți și rotundă în formă de colac. Rezultatul va fi la fel de reușit. Linkul către rețeta integrală scrisă îl veți găsi în descrierea acestui video. Iar eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și vă doresc o zi delicioasă în continuare. Poftă bună! Pa, pa!